Clipul de astăzi nu o să-l începem din garaj. După cum poate unii dintre voi știți, mai am încă o pasiune și cred că v-ați dat seama deja după logo-ul ăsta. Urmează să vă arăt imediat. Mergem să cumpărăm niște mașinuțe și vedem dacă găsim ceva. Pare să am cam tot ce e pe aici interesant, așa că mai încerc și în Kik. Se pare că am avut noroc mai mare în Kik și acolo unde sunt mai ieftine, deci a fost perfect. Am găsit City-ul ăsta, care îmi place mult de tot. L-am luat în două exemplare, ca să am unul să-l pun în garaj și unul în casă, în cameră. Au fost doar 77 de lei. În Kik sunt 7 lei bucata, da? CRX-ul ăsta arată iar super mișto. Un GTR. Și alte chestii. Ăsta de pus la chei, Porsche-ul. De fapt, ăsta nu-i Porsche. E coupe. Da, mă rog. Am avut noroc în Kik. Cum ziceam, am o problemă destul de gravă și destul de mare. Dar nu-i problemă, punem mașinuțele astea pe perete și îi dăm bătaie cu NB-ul. Cam așa arată după ce am polizat cu flexul cât am putut de bine. Acum urmează să iau cu bormașina și uitați-vă ce e pe mine. E numai mastic de ăsta pensulabil. Plin. Săraca la valieră duce viață grea la garaj. Măcar am pus puful ăsta pe ea să o salvez cât de mult posibil. Așa că să-i dăm bătaie. Mai curăț puțin cu o peria de sârmă pe bormașină și după ce curăț pe bormașină îi dau convertor. Am aplicat și convertorul, dar din păcate am și vorbit o grămadă și am uitat să dau play. Deci vorbeam singur. Pe lângă că oricum vorbesc singur și când dau play, deci nu contează neapărat chestia asta. Am aplicat convertorul peste tot pe unde am polizat și pe partea dreaptă. Pe aici mai am puțin în zona asta de sub, dar nu-i problemă, rezolvăm imediat. Aici nu am umblat pentru că o să dau jos ușile și atunci o să curăț în spate cât pot de bine și o să dau un convertor după. Acum o să pregătesc vopseaua și nu o să mai dau la pistol, o să dau direct cu pensula. Nu avem nevoie neapărat să dăm cu pistolul pentru că e oricum pe partea de carenaj, unde vine carenajul de la roată. Și dacă o dau cu pensula e un strat puțin mai gros, așa că protejează puțin mai bine. Și la ciobituri, bine, o să vină insonorizant peste, deci nu contează atât de mult. O să încerc să nu fac foarte multă vopsea. S-ar putea să rămânem cu multă și se întărește și o aruncă mai iurea, pentru că nu mai putem folosi dacă punem întăritorul în ea. Voi aplica două mâini pentru că dintr-o singură mână nu reușesc să acopăr tot și mai rămân niște dâre. Așa că o să aștept să se usuce prima mână și după revin cu a doua.
Cam așa arată și după a doua mână. Eu zic că e ok. Nu mai sunt dungi. Și în părțile astea pe aici o să mai trebuiască dat mastic. Am dat și pe jos. Am vopsit și prinderea asta. Am băgat frumos și pe aici. Oricum partea asta o să o dau jos pentru că o să schimb amortizoarele și atunci o să vopsesc și în spate mai mult. Aparent n-am băgat prea mult pe aici. Așa arată și pe partea asta. Știți cum era înainte cu toată gaura aia aici. Eu zic că am făcut o treabă bună. Am vopsit tot așa și pe aici, în afară de părțile astea. Uite că am uitat de astea. Dacă nu o să vopsesc alte componente, o să vopsesc și părțile astea. Că am uitat de ele. Am făcut tot așa și prinderea asta. Dar eu zic că pui super ok și cu pensula. E mai groasă, într-adevăr. Aici e partea pe care am sudat-o. O să vină peste mastic. Am reușit să tai și partea asta. Se pare că mai e și dublura din spate ruginită. Da, o să fie o distracție să fac toată chestia asta, pentru că partea asta de prag, aici, până undeva pe aici, că e o dungă, nu, până aici, că se vede dunga asta, vine în exterior și de aici începe să se ducă în interior. O să trebuiască să trag puțin în interior, pentru că vine aripa peste și dacă nu fac chestia asta, o să-mi împing aripa în exterior puțin. Gata și bucata asta. Am făcut o românească, am tras cu magnetul ăsta toată rugina din interior pe gaura asta de aici. Și acum o să fac o românească și mai mare și o să vedeți imediat. Cu ăsta de suflat și cu aspiratorul, o să bag aspiratorul pe gaura asta și o să suflu cu ăsta pe sus ca să trag tot praf afară. Mai mult de atât nu am ce să mai trag din ea. Am scos tot ce am putut. Ce să mai, ușor eliminăm toată rugina posibilă. Bine, toată rugina care se vede, niciodată nu o să scăpăm de rugină, indiferent ce o să facem. Deci îi dăm înainte. Acum că am tăiat aripile, vreau să mă ocup și de partea asta din spate. Doar că nu știu exact cum să fac sau cum să procedez mai întâi. Am o gaură aici și toată partea asta de sub e varză. Deci o să trebuiască să fac de jur împrejur, inclusiv aici. Tot suportul ăsta, aici vine bateria dacă nu mă înșel pe partea dreaptă. Da, pe partea dreaptă trebuie să fie bateria, dacă țin minte bine. Și nu știu cum să fac.
Aș face toată bucata asta din nou, până în capăt, dar cred că e mai ușor să fac de aici până undeva pe aici, că 100% nu mai e rugină mai departe. Aici nu sunt găuri, doar că, cum a fost lovită, e făcut mai nașpa pe aici. Curățăm tot, dăm convertor și epoxy și e totul rezolvat, îndreptăm pe cât posibil. Și aici, dacă se vede bine, așa că observați, mai e o bucățică de tablă sudat, deci ar trebui să mă duc peste. Aici nu-i pătruns, e doar mastic care se decojește. Și în partea asta e puțin mai rău. Am două găuri aici. E gaura asta de aici. Plus în partea asta. Aici aș face totul. Fac o bucată până aici, o tai, o sudez. Și mai avem și tot curul ăsta. Destul de nașpa. Uitați-vă ce e aici. Chestia e că a mai fost dată reparată toată șmecheria asta și a fost reparată mai prost. Așa că încercăm să facem puțin mai bine. Sper. Vedem la final dacă e mai bine sau mai rău. Acum vreau să sudez bucata asta de tablă aici. Bine să o sudez, să o fixez doar, nu să o sudez complet. Mai trebuie tăiată pe jos și ar fi trebuit să fac o nervură aici. Dar nu prea aș avea cu ce să fac fix aceeași formă. Așa că o să las dreaptă, că nu e nicio problemă. Îi dau câteva puncte ca să pot să fac curul după ea și după la final o să tai puțin pe buza asta, să o fac dreaptă.
Acum să curățăm și partea asta. Aici mai avem o mică gaură pe care am uitat să tai. Ar fi trebuit să mă duc cu partea asta puțin mai în exterior și așa eliminam și bucățica asta, dar pot să sudez, să țin ceva pe spate și să umplu cu sudură și după polizez, pentru că pe spate oricum pot să dau epoxy și pe față la fel, deci nu o să ruginească. Da, sudurile n-au ieșit extraordinare, mai ales astea din partea de sus. Au ieșit cam în exterior, dar nu contează, au pătruns și acum o să polizez și o să fie ok. Trebuie să fac setările la aparat în funcție de curent mereu și nu stau să mai schimb la fiecare punct de sudură curentul, pentru că am curentul destul de slab, uneori vine mai puternic și nu pot să reglez pistolul cum trebuie. Cam așa arată și partea asta polizată. Am făcut și partea asta de jos, să vină la linie frumos. Am polizat-o și acum e super ok. I-am făcut și forma asta de vine așa de sus, să vină așa într-o parte puțin, să copieze exact asta de fabrică și a ieșit ok. Acum să ne ocupăm și de partea asta, să o polizez. Cam așa arată și partea asta polizată. Eu zic că e ok. N-am putut să polizez foarte mult pentru că partea asta, dacă vedeți, a fost îndreptată înainte și vă dați seama că nu e chiar perfect îndreptată și nu pot să pun tabla chiar linie să polizez, să nu se mai vadă absolut deloc, dar e ok. Arată chiar bine. Asta e noua bară SH. După cum știți, am avut un mic incident în partea din spate și bara veche îi spartă în părțile astea de sus și undeva pe jos, doar că avem două mici probleme. Asta are o singură ieșire la evacuare și noi avem două pe mașină, așa că o să trebuiască să fac o tăietură aici, dar mai târziu, asta e pentru mai târziu. Prinderea asta de aici trebuie să o lipim. Mai sunt mici defecte, cum ar fi asta aici, dar nu ne incomodează cu nimic. Și o problemă destul de mare care o să trebuiască rezolvată e aici, unde sunt prinderile astea. Dacă vedeți, nu mai am partea aia de metal cum e acolo. Nu mai am partea asta de metal cum e aici și aici e partea... Deci, astea sunt părțile de pe mașină și dacă vedeți au altfel de prinderi. Vine un șurub și piuliță pe interior. Astea de pe bara de am cumpărat-o sunt cu un clips. Cred că astea sunt de FL și astea de NFL. Nu știu dacă are relevanță neapărat, dar știu 100% că bara asta e de NFL. Asta de aici. Prinderile astea două de pe mașină le pot folosi. Una dintre ele e puțin mai strâmbă, dar se îndreaptă și nu e asta neapărat o problemă. Pentru că, dacă vedeți, au niște șuruburi. Și pot scoate nitrurile de aici și să înlocuiesc nitrurile cu șuruburi. Și așa folosesc prinderile care au fost pe mașină. Deci ne putem folosi de ele. Nu e asta o problemă. Acum vreau să pun bara pe mașină de formă și să vedem cât mai trebuie trasă mașina în spate și ce mai trebuie făcut. Fără prinderile din lateral, o să prind doar în astea de sus și în alea din centru.
am prins bara provizoriu, dar se pare că n-ar fi chiar atât de rea. Adică trebuie partea asta, stai să văd dacă pot să o ridic cu piciorul, să vină așa, aproximativ, doar că trebuie puțin trasă partea asta din spate. Ia să vedem și cu haionul închis. Bine, haionul e strâmb din balamale și partea asta nu-i prinsă. Ar trebui împinsă mai sus, dar nu-mi dă voie șaiba asta de aici. Că am pus și eu un șurub care nu e neapărat de aici, deci nu mă pot juca puțin cu ea sus jos. Dar nu e o problemă asta. Așa, pe partea asta din dreapta vine super, super bine. Doar în stânga avem o mică problemă. Dar eu zic că se rezolvă. Acum măcar se vede și spatele mașinii. Sincer, e din ce în ce mai bine. Da, într-adevăr, partea asta o să trebuiască trasă și bătută și așa mai departe, că vedeți cum vine și haionul. Dar nu e o problemă. Am rezolvat noi lonjeroanele, podeaua și ce am mai rezolvat la ea. Rezolvăm și puțin în spate. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați de like și subscribe și ne auzim cu următorul clip.